În 2012, România făcea cea mai mare descoperire de gaze naturale din Marea Neagră. Au trecut aproape 10 ani de atunci și încă ne uităm la aceste resurse ca la o comoară pe care o avem în grădină, dar de care nu ne atingem. Sunt Teodora Cimpoi și discutăm astăzi, într-o emisiune specială Energy Trends, despre acest subiect, alături de invitații mei, Mihai Nicuț, jurnalist, fondator Energia.ro, Gabriela Văcăriței, redactor șef Energinomics, și Adi Măniuțiu, jurnalist, fondator M360 Group. Prima mea întrebare pentru voi ar fi cum vedeți, cum vă explicați voi? Sunteți de atâta timp în acest domeniu, am tot scris despre subiectul acesta. Cum vă explicați că se tergiversează atât demararea producției în Marea Neagră? Și aș începe cu tine, Mihai, te rog. Este o sumă a tuturor percepțiilor de care nația asta ar fi trebuit să scape și nu a scăpat. Gazele s-au găsit acum, după cum ai zis, 9 ani de zile. Da? S-a făcut o lege offshore prin care government take era 90% din profit. Deci avem această temere pe care o avem cumva ancestral că vine străinul să ne fure și ca atare a trebuit să ne protejăm. E celebră faza cu, dom'le, îi punem impozit cât putem că nu pleacă câinele de la măcelărie. Câinele a plecat de la măcelărie pentru că nimeni nu vine aici să facă pe Maica Tereza, să scoate gazul și să plătească 90% din cât câștigă la stat. Asta este una. A doua percepție de care iarăși nu putem scăpa este vorba despre senzația că resursele, dat fiind și cum este Constituția și cum este ea interpretată, resursele acestei țări sunt un fel de bun public. Da? Deci, ca atare, dacă sunt un bun public, trebuie să le scoatem noi și să le folosim noi, fără să fie foarte clar ce înseamnă acest noi. E asta vreo reminiscență? Da, este rezultatul vremurilor sau continuarea percepției din vremurile în care am trăit și o lipsă de a ne adapta la un context normal de piață. Gazul este o resursă, evident este proprietatea statului român, care se concesionează, investitorul plătește costurile, scoate resursa, o vinde pe piață, plătește statului taxele pe care trebuie să le plătească și cam ăsta este jocul. Din păcate, în România am discutat în tot acești ani de tot felul de reacții care mai populiste, de la cele pe care vi le-am zis mai devreme până la, dom'le, au venit să ne fure. Deși li s-a explicat în repetate rânduri, dom'le, gazul acela este pus, într-adevăr, în prima parte primele cantități sunt puse pe piață, pentru că nimeni nu e nebun să-l ia de aici și să-l pună unde, să-l vândă în America sau în Ungaria sau în așa, da? Însă noi avem această tendință de a crede că oricine vine să exploateze un bun care este considerat ca fiind public, automat ne spoliază. Da, gazul este și pentru export, nu doar pentru consumul nostru intern, pentru că cei 6 miliarde aproximativ de metri cub pe an sunt mult mai mult decât putem consuma noi adăugat la producția actuală. Da. Și eram un furnizor de securitate energetică pentru zonă, pe lângă ce nu puteam noi consuma. Da? Ceea ce era foarte bine pentru momentul de față. Gabi, tu ce părere ai? Și cât valorează resursele dacă nu sunt extrase de niciun investitor? M-aș referi un pic la acest termen, 8-9 ani despre care vorbeai la început. Mărturisesc că eu mă așteptam ca 5-6 ani să treacă oricum. Adică 2-3 ani pentru a armoniza legislația internă, pentru a pregăti cadrul, cel puțin 3 ani pentru ca investitorii să-și facă temele, să ia decizia de investiție. Ca urmare, după părerea mea, întârzierea nu este atât de mare, vorbim de o întârziere de câțiva ani însă. Iar această întârziere eu aș pune cu totul pe seama autorităților române, care în parte răspund acestei mentalități despre care vorbea Mihai, și anume din teama de a nu pierde capital politic, pentru că o parte importantă a populației din România se teme că ar putea ca aceste resurse să fie folosite prost. Din această teamă, decizia a fost amânată nepermis de mult. Statul român, prin reprezentanții săi, în principal în Parlament, dar și în guvern, alegând să fie mai precaut decât era cazul în această situație, pierzând din vedere imaginea de ansamblu, pierzând bani, pierzând de fapt să-și facă rolul, să-și îndeplinească rolul pe care îl are față de populație, și anume să valorifice maximal, în condițiile date, resursele acestea naturale. Deci e o întârziere nu foarte mare pe care o pun mai degrabă pe seama politicienilor. Adi, cum ar fi arătat iarna aceasta dacă am fi avut resursele din Marea Neagră pe piață? Păi uite, dacă ar fi început proiectul acum 2-3 ani sau 4 ani,
cu siguranță că deja gazul din Marea Neagră ar fi fost în conducte și că lucrurile ar fi putut fi gestionate cu totul și cu totul altfel. Aici mi se pare absolut aberantă situația, de neînțeles, pentru că dincolo de orice negociere pe care e normal să o porți și dincolo de orice interes guvernamental sau național de a atrage cât mai mult către buget sau către acest government take despre care spunea și Mihai, trebuie să fii foarte conștient de situația în care te afli. Nu joci o carte foarte puternică și convingătoare din punct de vedere al capacității tehnice, pentru că e un proiect foarte complex și în același timp te mai confrunți cu două condiționalități absolut cutremurătoare. Tranziția, ceea ce până la urmă e un lucru bun, dar tranziția asta face ca resursa asta fosilă, hidrocarbura, să nu mai fie una la fel de căutată peste 5 sau 7 ani, dar dincolo de partea asta teoretică pe care foarte puțin o înțeleg cu adevărat sau o asimilează cu adevărat, Teo, aici în România, la noi, treaba cu Green Deal-ul, cu decarbonarea și așa mai departe, e altceva. România rămâne fără resurse de gaz. Da. În România, dincolo de iarna asta, hai să nu uităm că au fost niște probleme la nivel european, la nivel regional, prețurile au crescut galopant peste tot. Nu e o problemă internă, nu e o particularitate a României. Dar există aceste cauze locale care accentuează o criză. De acord, dar acum încă există gaz. Deocamdată România mai are gaz. De bine, de rău, dacă consumul nu va depăși sau nu va fi forțat să sară și să explodeze, pentru că iarna e foarte grea, pentru că temperaturile ar scădea mult mai mult decât s-a prognozat inițial și așa mai departe. Sigur că gazul ar fi suficient, dar dacă nu, gazul nu va fi suficient. Dar în continuare noi avem gaz, nu știu dacă sunt 80%, 90% din consum, 75% din ideea e că avem gaz. Dar în încheiere spune Teo, în 6 sau 7 ani, maximum în 6 sau 7 ani, acest gaz dispare. România va trebui să importe la acel moment nu o diferență de 10, 15 sau 5%. Se vorbește de 50, chiar peste 50%. Productivitatea la sondă oricum e scăzută dacă nu vii cu resurse noi. Randamentul e pe final. Adică zăcămintele sunt mature. E normal să se întâmple lucrul acesta. Și atunci tu ai Marea Neagră și stai și te joci cu toată povestea asta. Mi se pare mie halucinant. Dincolo de orice calcul economic, ar trebui să primeze un calcul strategic care lipsește cu desăvârșire din lipsa acestei culturi politice. Aș mai adăuga o perspectivă care e un pic colaterală discuției noastre legate de Marea Neagră, și anume aceeași situație o avem pe gazul onshore. De mulți ani de zile România nu a sprijinit în niciun fel noi explorări, noi descoperiri de resurse, noi valorificarea celor cunoscute deja. Din contră, chiar a descurajat investițiile și acțiunile din această perspectivă. Așadar, vorbim despre o atitudine nepotrivită din partea autorităților statului, în general în industria de oil and gas. Vedem pe onshore ce se întâmplă. În ceea ce privește gazele naturale, aici este încă și mai evident. Probabil că punctul culminant sau punctul decisiv la care m-aș gândi eu în ceea ce privește proasta abordarea statului român a fost acum 2 ani de zile, când s-a adoptat o formă a legii offshore, în condițiile în care știam deja care sunt riscurile, care sunt ferestrele de oportunitate, care sunt nevoile. Exista deja un studiu serios făcut de un think tank local, Energy Policy Group, lansase deja o analiză foarte detaliată cu privire la impactul favorabil asupra industriei de energie și industriei în general în România. Cu toate acestea, majoritatea parlamentară de la momentul respectiv, una solidă, a ales o formulă a legii offshore despre care știa, după discuțiile cu industria, că nu va conduce la decizie de investiție. Aici probabil că m-aș ralia și o idee de neînțeles. Alminteri, sigur, contextul general e clar. Ne putem întreba, Gabi, de ce nu? Ne putem întreba, pentru că Exxon a plecat. Exxon, pentru cine nu știe, este cea mai mare, sau era la o vremea aia cea mai mare companie petrolieră din lume de departe. Da? Tehnologia de extras gazul din Marea Neagră, atenție, Marea Neagră nu este o mare ușoară. Nu vorbim de Marea Nordului, unde sunt adâncimi de, 100-150 de metri. Aici vorbim de mii de metri adâncime, cu o tehnologie specifică. Da? Iar proiectul Neptun Deep din Marea Neagră, cel care
100 de miliarde de metri cub, da? Deci more or less consumul țării pe vreo 9 ani de zile doar din această sursă. Acest proiect avea niște caracteristici pe care nu le putea îndeplini oricine. Și era un proiect special gândit și adaptat de către Exxon pentru această zonă. Ori Exxon a plecat. Bun, ne putem gândi, dar de ce a plecat? I-am dat afară? Au plecat ei pentru că sunt lacom și că n-au vrut să împartă cu noi? M-aș îndoi, dar repet, unde suntem acum? Da? Avem o situație în care cândva sperăm că se va scoate acest gaz. Avem compania statului intrată aici. Asta ne-am dorit? Probabil pentru a fi în marja acelor percepții, pentru a mulțumi pe toată lumea, acum se poate spune, da, dom'le, avem companii românești și la Petrom statul este acționar cu 20%, da? Companiile românești care să scoată gazul românilor, pentru români. Bun, unde stăm? Autoritățile, ministrul energiei, repetate rânduri în ultimii 2 ani de zile, haide să încheiem tranzacția cu Exxonul, după care vom reveni repede în Parlament și vom modifica legea astfel încât să dăm drumul la exploatare. Iată însă Suntem în acest moment, nu? Înțeleg că mai sunt niște proceduri administrative, în bună măsură, ar trebui ca într-o lună, 2, maxim, să avem această lege adoptată astfel încât există o șanse să ne încadrăm în termenul acela de 2026 anunțat de autorități pentru demararea producției și care e foarte important în perspectiva investițiilor care sunt anunțate prin PNRR, în multe dintre ele în sectorul energetic bazându-se pe gaze naturale. Investițiile aici nu se vor baza pe banii din PNRR. În niciun fel. Deci vor fi bani privați, ai companiilor. Acolo, da, vorbesc de investițiile separate din PNRR în construcția de termocentrale. Valorificarea într-un fel a gazelor în țară. Da. Deci avem nevoie, e un timeline care trebuie foarte bine calculat, astfel încât să nu ne trezim că vom construi termocentrale pe gaz până în 2026, dar nu avem resurse suficiente. Nu m-aș teme de lucrurile astea. Va fi nevoie de termocentrale, va fi nevoie de gaz, indiferent de ce formă pentru multe decenii. 3-4 decenii de aici încolo nu văd nicio variantă, până când hidrogenul eventual, care pare a fi singurul candidat serios să înlocuiască gazul natural. Dar în legătură cu termenul de 2026-2027 este strâns, este foarte apropiat. Adică ce spuneau companiile? Cred că la OMV Petrom spunea: dacă modificați legea, ne ia un an să luăm decizia de investiție. Deci legea ar fi trebuit modificată cel mai de aproape la sfârșitul anului viitor. Legea ar fi trebuit modificată în acest an pentru că anul viitor să se ia decizia de investiții, pentru ca în 2026 să fie scoasă prima moleculă de gaz și introdusă sistemul de transport. Legea, după cum vedem, nu este gata anul acesta, probabil va fi gata la anul, va trece prin niște proceduri parlamentare, probabil jumătatea anului. Decizia finală de investiție Petrom, cel puțin Petrom, care va fi operator în locul Exxon, a zis că s-ar putea duce în 2023, deci primul gaz ar putea fi scos în 2027. Da? Și nu luăm în calcul ce accidente s-ar putea petrece. Putem să descoperim că fundul mării e în zona aia mai dificil decât anticipam. Corect. Sau multe altele. Intră în calcul toate dificultățile de piață. Elementele de ce risc. Se întâmplă dacă scade prețul țițeiului și al gazului natural puternic peste 2 ani, peste 3 ani? Deciziile vor fi afectate, deciziile de investiție vor fi afectate. Ce se întâmplă dacă? Sunt multe alte lucruri. Și aș mai adăuga încă un lucru. Dincolo de ce trebuie să se facă în Marea Neagră, mai este de muncă la țărmul Mării Negre pentru a pregăti preluarea gazelor. Nu mă refer doar la conducte. Mă refer însă la toată infrastructura de suport, care înseamnă heliporturi, spitale, echipe de intervenție, firme de catering. Sunt o mulțime, e o infrastructură întreagă, o economie întreagă, care pe partea de plus se va dezvolta odată ce pornim acest proiect. Pe partea de minus și de risc trebuie să o facem. Nu avem. Și cred că nici instituțional nu suntem pregătiți cu totul la nivelul administrației locale, la Consiliul Județean, toate porturi, tot ce e acolo. Este o muncă nebună care nu poate să înceapă realmente decât odată ce avem decizia de investiție. Până atunci nimeni nu se gândește serios la asta. Deci va fi foarte strâns. Termenele vor fi foarte strânse. Care ar fi avantajele extragerii acestor resurse? Adică de ce avem nevoie de aceste resurse, Adi? În primul rând, pentru că... Hai să fac așa o foarte scurtă introducere. România are trei aturi. Noi ne tot lăudăm. Unii se laudă, nu noi. Da? Că suntem o țară bogată, că avem de toate. Din păcate, suntem cam vai de capul nostru. Dar, într-adevăr, am avea 3 resurse principale sau 3 direcții principale pe care ne-am putea axa
zona asta de capital uman, pentru că avem un fond bine pregătit, dar iată, ne scapă printre degete pentru că pleacă. E utopic să credem că îi vom mai aduce înapoi sau oricum prea curând. Dar aici ar fi realmente pentru guvernanță o pâine de mâncat dacă calitatea serviciului public ar crește, da? Ca acești oameni să rămână aici. Nu prea avem pe ce să... Da, companiile străine sunt mulțumite, tranziția dinspre China înspre Europa și mutarea producțiilor aici s-ar putea să fie un avantaj pentru noi. Apoi agricultura, da? Pe partea agricolă, din păcate, suntem exportatori, și din nou spun, de materie primă și importăm mâncare procesată sau hrană procesată. Dar, la fel ca în cazul capitalului uman, fondul ăsta agricol ar reprezenta o șansă fantastică. Sigur, strategii, planuri, investiții, multă vorbă, puține rezultate. Și al treilea punct este cel energetic, resursa energetică. Spre deosebire de alții care, și am spus-o în repetate rânduri, pornesc literalmente la propriu războaie pentru această resursă, în România există și onshore și offshore. Și ne uităm la ea, cum ne scapă printre degete, argumentul populist e unul valid, da, s-au jucat foarte mult politicienii, din lipsă de cultură, din lipsă de civilizație, putem să-i dăm orice etichetă, dar acum 70% din tot ce se întâmplă în offshore-ul Mării Negre, 60% în Neptun Deep, dar cu celelalte perimetre în care statul român mai are prin Romgaz sau deține proprietatea sau coproprietatea prin Romgaz, cam tot ce se întâmplă în gazul românesc din Marea Neagră, ei bine, statul român are așa o greblă foarte bine ținută în mână, cu care strânge 70% de acolo. Ce argument populist să mai arunci aici în joc? Am eu câteva. Am vorbit zilele trecute cu unul dintre parlamentarii români pe această temă. Care e au 60% din Neptun, 70% din toată noi ca țară avem gaze naturale. Aici putem face o paranteză. Nu le avem. Ele sunt teoretic ale noastre și dacă nu le scoatem din pământ, nu stale nimănui, sunt pur și simplu o și chimeră. cât valorează? Bun, deci avem gaze naturale, ar trebui să asigurăm poporului român, cetățenilor, gaze naturale ieftine, la preț mic. Și atunci zice, trebuie să putem pune niște prețuri mici, zice politicianul, și trebuie să le vindem pe plan intern. Ori ambele propoziții sunt populiste și nu au bază în realitate. Nu vor putea fi, nu se va întâmpla așa ceva. Este clar că o parte vor fi vândute pe plan intern, pentru că aici este prima cerere. Dar și cadrul trebuie să-l lăsăm să fie liber, adică să poată vinde operatorul respectiv fie pe plan intern, fie la export dacă pe plan intern nu va fi cerere. Ori aici politicienii n-au căzut de acord. Să lase cadrul deschis astfel încât să se poată și una și cealaltă. Eu nu mă pricep atât de bine. Vă întreb pe voi că sunteți mult mai în temă, dar dacă statul are 60-70% dintr-un proiect. Sigur că pe mine, ca operator privat, nu mă poate obliga să vând la un alt preț decât cel de piață. Nu-mi poate impune o piață, ci mi-o aleg eu pe cea pe care o consider oportună. Dar el, ca proprietar, a 60-70% din resursele astea, de ce nu le-ar lua și le-ar da la un sfert din preț, nu știu, unei populații vulnerabile? Nu poate, pentru că dacă Romgaz scoate gaze ieftine de la Marea Neagră sau scumpe sau oricum le scoate și le vinde sub prețul pieței, vine Curtea de Conturi și trage de mânecă pe responsabilii de la Romgaz. Pentru că așa e făcut instituțional statul român și e normal să fie așa. Deci și din acest punct de vedere, nu mai vorbim de toate celelalte care țin de piață și de comportament civilizat într-o piață liberă. Și din acest motiv nu se poate vinde decât la prețul pieței. Alminteri, riscăm infringementuri de toate felurile. Dar nu trebuie să uităm că avem și o companie privată, parte din aceea, o companie listată, care are acționari, investitori din toate părțile. Noi ne-am comportat ca niște sălbatici. Statul român s-ar comporta ca un sălbatic dacă ar decide prețul e la jumătate sau la un sfert. De ce? Pentru că vreau să dau la toată lumea preț mic. Nu se poate așa ceva și nu va fi admis în Uniunea Europeană niciodată. Acestea sunt așteptările, din păcate, da? Deci se spune, România are gaz, deci trebuie să plătesc eu gazul scump, da? Când ți se spune, stai puțin că, uite, spre deosebire de cine mai are gaz în Europa asta? Olanda, Norvegia. Bun. În București se plătește de 4 ori mai puțin decât în Amsterdam. Și o să vină să-ți spună, au și salarii mai mari. Exact, aici intrăm într-un cerc vicios pe care nimeni nu vrea să-l spargă și suntem din nou sclavii percepțiilor noastre despre care am vorbit mai trecut. Dacă zicem, părerea mea este că nu se poate să vindă la preț mai mic. Nu se poate din toate motivele. Bun, vei vinde la un preț mai mic oricum.
generat că- de situația de fapt, pentru că nu există transport, pentru că există niște costuri mai mici de a-l pune pe această piață, pentru că nu mai ai acea percepție a securității, a lipsei securității în aprovizionare, care crește prețurile. Acum asta se întâmplă, de am ajuns la prețurile astea astronomice. Nu știm dacă va fi gaz în ianuarie-februarie, dar este scump acum Dacă să-l știm tranzacționeze că avem de la acum Marea pentru Neagră, februarie, prețurile pe când panica dacă știi, accentuează- automat prețul va scădea. El de la sine putere. Adică în România încă suntem, sau statul, guvernul, parlamentarii mai ales, care din punctul meu de vedere au o cultură economică sub medie, sunt în această postură de a fixa administrativ un preț. Da? În loc să se gândească la a crea cadrul prin care prețul este un element definitoriu în economia de piață. El îți spune relația dintre cerere și ofertă, da? Ce se cere și de ce este nevoie. În condițiile în care toate lucrurile astea sunt într-un cadru normal la cap, atunci și prețul va fi exact expresia realității de acolo. Da? Deci va fi mai mult gaz aici și știm că va fi mai mult gaz. Da? Noi consumăm atâta, da? Cu siguranță prețul va scădea. Dar ideea statului, reglementatorului, Parlamentului este să-l scadă din pix. Adică să fie mai scăzut. Dăm noi o lege, reglementăm. Teodor, Ceea hai ce să nu vă se dăm poate. 2-3 argumente și de ce e bine să fie preț mare. Prețurile Te mici rog. descurajează investitorii, descurajează investițiile, ceea ce duce pe termen mediu, scurt câteodată, cum e cazul României, la deficit de producție. E ceea Nu ce vom s-a avea- întâmplat ceea ce s-a deja și întâmplat vedem deja. că în exemplul, dovada cea mai vie are loc în sectorul de producere a energiei, unde vedem că de 2 ani am devenit practic din exportatori, importatori Pentru neți că de energie. Deși Deși am avem un protejat consum prin preț. mic de electricitate în general la nivelul țării, iată că nu Hai să putem mai vedem, ne dacă avem acoperim preț mare, nici ce înseamnă acest un preț consum. mare? Înseamnă venituri ridicate, probabil, eu zic venituri corecte pentru operatori, cei care fac investiția. Care sunt operatorii? Păi unul e de stat, celălalt este 20% de stat. Cine încasează profiturile astea mari? Statul român. Care stat român poate face cu ei ce O grămadă de consideră investiții potrivit. în favoarea cetățenilor. Și aici ajungem la partea cu protejarea acelei părți a populației care chiar are nevoie de sprijin. Nu întâmplător am întrebat înainte, ok, de ce să nu dai ieftin? Am primit explicația. Da? Prețul trebuie să fie unul corect. Acest preț corect generează valoare adăugată. Această valoare adăugată poate fi redirecționată către cine? Către consumatorul vulnerabil corect definit. Haideți să vedem unde e miezul sărăciei energetice, unde sunt cu adevărat cei care nu își permit și să-i ajutăm pe aceea, să-i facem ușor de identificat și să le dăm un preț corect pe care să și-l permită. Noi ne permitem să plătim prețul corect. Foarte mulți, în schimb, dintre cei care trăiesc în țara asta, s-ar putea să nu și-l permită. Ei bine, ei trebuie ajutați. Două lucruri aici, Adi. În primul rând să spunem despre ce bani e vorba, că banii sunt foarte mulți. Da? Deci era un studiu făcut de Deloitte undeva prin 2018, când nu erau nici pe departe prețurile astea la gaz. Da, și să nu uităm că taxarea este progresivă, da? Atât la nivel de redevență, cât și la nivel de impozit suplimentar pe legea Așa e. offshore. Și chiar dacă legea în sine se va schimba, adică nivelurile de taxare se vor schimba, principiile vor rămâne. Da? Deci discutam la acel an de un aport suplimentar la PIB de 40 de miliarde de dolari până în anul 2040 și de venituri bugetare suplimentare de 26 de miliarde de dolari. Da? Deci o grămadă de bani. Asta ca să știm despre ce pierdem sau suntem pe cale să pierdem, pentru că se întârzie deja nepermis de mult cu acest proiect. Eu sper să se facă. Și al doilea lucru, apropo de acest fariseism, producătorii, Petrom, de exemplu, acum, care Petrom este singura companie românească care extrage gaz din Marea Neagră și le extrage de 40 de ani, de 30 de ani, da? Plătește impozit suplimentar majorat, da? Pe producția de gaze potrivit legii offshore actuale, da? Pe ce resurse există. Din acești bani, care sunt multe sute de milioane, se putea până acum face o lege de un fond pentru sprijinirea consumatorului vulnerabil la gaz de ani de zile. Da, Și dar acum au fost și stai, nu, promis. Banii nu au fost în S-au acel... mai strâns acești coș. bani când s-a introdus impozitul suplimentar pe exact, venituri. promis, exact. Ideea a fost atunci, promisiunea a fost că banii strânși vor fi colectați tocmai în acest fond separat pentru sprijinul consumatorilor vulnerabili. Avem și un trecut mult mai clar în mintea oamenilor. Vă aduceți aminte de supraacciza la carburanți, da?
au zis luăm supraacciz la carburant Și ca să facem autostrăzi. sigur. Bun, la fel și acum, dom'le, punem impozit suplimentar la gaze, luăm banii de la companiile hoațe și bani cu care noi să-i sprijinim pe consumatorii vulnerabili. Abia anul ăsta s-a dat legea. Și din punctul meu de vedere este o Nu e lege aplicabilă. perfectibilă. Da. Da? Și Greu nu îi ajută aplicabil. cu foarte mult. Deci bani au fost din acest sector tot timpul pentru a-i ajuta exact pe acei oameni care au fost Bun, care erau în nevoie. Foarte pe scurt, ca să revin la prima ta întrebare, gazul din Marea Neagră, cum spunea și Gabi, cum spunea și Mihai, rămas în pământ, nu valorează absolut nimic. În schimb, avem nevoie de el ca să alimentăm industria, atât cât mai e sau atât cât ar mai putea fi. Avem nevoie de gaz ca să compensăm alte surse de energie în contextul tranziției energetice către acel 2050, utopic din punctul meu de vedere. Și dacă se transformă în 2060 sau în 2065, tot ai nevoie de gaz natural. Pentru viitorul transporturilor, că vorbim de hidrogen albastru sau nu, din nou e nevoie de gaz natural. Și dincolo de bani, care sunt de acord, sunt foarte mulți, Mihai, mai e un atu care pentru mine atârnă și cântărește foarte greu partea de securitate energetică, nu doar internă, ci regională, care ne poate transforma într-un jucător în contextul ăsta geostrategic foarte complicat și agitat, care depășește orice conotație financiară. Da, avantajul geopolitic pe care, stabilitatea pe care ne putem crea nouă în marea asta foarte învolburată a conflictelor diplomatice, pe care, iată, le trăim, sunt niște avantaje care ar trebui să ne ducă la o concluzie imediată, că da, trebuie să-i dăm drum, adică hai că facem calcule pe parcurs, ok, nu pe genunchi, nu la repezeală, dar ce repezeală, că se stă de 12 ani. Deci pe lângă că rămânem fără gaz și curent electric pe care am putea să-l facem din acest gaz, ne creăm și o vulnerabilitate în regiune, o vulnerabilitate geostrategică. Deci e un no-brainer. Eu în continuare nu-mi explic pentru că Acum, e aici. Cine câștigă? Practic, cine câștigă? În din Cine ultimele câștigă? luni- Și vedem că tensiunile sunt tot mai mari. În ultimele zona luni, Mării aproape Negre. toți politicienii din toate partidele au zis trebuie făcută această investiție, e nevoie de gazele de la Marea Neagră. E un Deci toate paradox, că partidele au declarativ zic Unde asta, suntem dar nu acum? se întâmplă. Sunt Unde e unele- fractura, Gabi? Unele partide susțin în continuare faptul că înțelegerea nu este cea mai bună. Negociem mai departe ca să avem o înțelegere bună. Și aici, de fapt, pare să fie situația în momentul de față, o discuție pe procent, o Bun, discuție ideea pe este tehnic, ok, pe chestiuni negociem tehnice. procente, da? Bun, negociem procente, dar nu negociem principii. Cam asta este discuția și din partea companiilor. Adică putem negocia procente, la cum sunt acum. Ok, ultima variantă propusă de fosta guvernare Dăncilă, care n-a mai trecut, presupunea ca statul să câștige overall din profit cam 60%. Companiile petroliere erau de acord cu asta. Da? Dar nu Clauză ne de schimbați stabilitate. taxele când vreți voi. Da? Deci am stabilit că astea sunt regulile jocului acum. Ok, pe terenul ăsta jucăm până când terminăm de scos gazul de acolo. Exact asta, acesta este un principiu. Apropo de asta, un studiu recent derulat de PricewaterhouseCoopers România, PwC România, a arătat că legislația în domeniul offshore a fost modificată de 20 de ori în ultimii 5 ani. Legislația ceva în de general genul a ăsta. fost modificată foarte des. Și, aici e totuși o chestiune de principiu, anume clauza de stabilitate. E primul punct pe care companiile îl cer. Avem nevoie să știm că vreme de 30 de ani cât lucrăm aici, asta va fi Poți formula să-ți pe care asumi o vom- investiție când Este o chestiune se modifică de 20 de ori? Trebuie o să- chestiune de specific. principiu. Exact. Trebuie să ținem minte că din momentul actual și până când apare primul gaz, vorbim de cel puțin 4 miliarde de euro care mai trebuie băgați acolo. Da? Pe care cineva trebuie să-i bage și trebuie să-și asume. În da? condițiile în care ție legislația s-a modificat de 20 de ori în câțiva ani. Stau să mă întreb acum, ok, Exxon a plecat, i-am scos, n-am fost de acord să ne fure Exxon. Bun, avem Romgaz. Romgaz nu are bani. Romgaz trebuie să plătească către Exxon 1 miliard, doar ca să intre în posesia concesiunii. Din miliardul ăla 300 și vreo 60 de milioane trebuie să împrumute. Ok, pe ăștia împrumută acum, după care trebuie să mai împrumute vreo 2 miliarde, că operațional nu se poate finanța. Da? Ori cum facem? Că trebuie să creăm niște premize favorabile pentru compania noastră a statului, care se poate duce în piață să ceară bani pentru acest proiect, demonstrând că este un proiect finanțabil, bancabil și cu un profit rezonabil, astfel încât banii se poate fi dați înapoi. Adică am băgat statul aici, l-am scos pe americanul cel hoț, rău și așa mai departe. Suntem noi cu companiile noastre scoatem gazul nostru, dar
momentan nu poate să scoată compania noastră pentru că nu are un cadru pe baza căruia să se ducă să finanțeze acel proiect. Și s-ar putea chiar să ne trezim cu același operator american, de data asta în calitatea sa de furnizor de servicii, să vină să presteze pentru un joint venture aici și sunt foarte curios când tragem linie cum am fi ieșit mai bine. Da, este cu ei ca furnizori și noi proprietari sau cu ei parteneri ai unui joint venture și cu noi beneficiari ai unor taxe, impozite, că răspunsul e simplu, ținând cont de anii pierduți în care am fi putut face profituri, ieșim mai rău. Pe lângă acel cost de oportunitate. Și aș mai vrea să spun o chestie apropo de cum am fi ieșit mai bine. Suntem într-o situație foarte complicată, da? Relativ la ce se întâmplă în Ucraina. Vreau să spun și o întrebare așa cumva contrafactuală și retorică. Care era plusul de securitate al României dacă în largul Mării Negre era o platformă, am plasat o platformă fixă americană? Doar mă întreb. Da? Asta, bun, pe lângă ce s-ar fi întâmplat, că am fi avut gaze, că prețul ar fi fost ceva mai mic, că n-ar fi tremurat cel puțin o parte a continentului, că poate nu vine gazul, că sunt sancțiuni, că nu mai ajung de la Rusia și așa mai departe. Vorbeai de panică mai devreme, că panica e unul dintre factorii care alimentează creșterea de prețuri în această perioadă, care vedem că... Da, acesta este, din punctul meu de vedere, acesta este principalul motiv, dincolo de faptul că resursele, că depozitele sunt mai goale, că cererea a crescut, că așa. Deci panica este momentul care este principalul vector al prețului mare de astăzi. Vorbim de $150 pe megavatul de gaz. Nu s-a întâmplat așa ceva niciodată. Da? E de 12-13 ori mai mult decât anul trecut. De ce este această panică? Din cauza acestui security of supply. Da? În cazul în care se întâmplă ceva în Ucraina, un joc acolo, se joacă Putin la graniță, automat va veni din partea comunității internaționale, a Statelor Unite, a Comisiei Europene, chiar dacă Gazprom are parteneri strategici și bine poziționați în Europa, da? Totuși din partea Comisiei Europene vor veni sancțiuni. La ce se vor referi sancțiunile? La proiectul Nord Stream 2. Dacă se pun sancțiuni pe proiectul Nord Stream 2, nu se mai face. Nord Stream 2 era văzut ca singura posibilitate de a se scădea prețul la gaz pe termen scurt în Europa, pentru că urmau să intre 50 de miliarde de metri cub. Da? Nu mai intră acei 50 de miliarde de metri cub. Aceasta este teama. De aia prețul este în creștere. Și se speculează această teamă că nu va fi. Furnizorul are un contract cu un client. Da? Trebuie să-i asigure gazul în februarie. Gazul este de import. Dacă nu mai vine gazul pentru că se întâmplă ceva, pentru că se pun sancțiuni împotriva Gazprom și Gazprom s-ar putea gândi să nu mai dea pe acolo, să dea prin altă parte. Zic, nu mai este gaz și așa. Cum ar fi Security of supply. Cum ar fi fost să avem Marea Neagră acum? Cum ar fi fost să avem gazele din Marea Neagră? Ar fi fost oricum clar o plasă de siguranță și pentru noi și pe plan intern. Absolut, absolut. Dar asta cred că e foarte limpede. Emoția e amplă atunci când dai o diferență dintre cerere și ofertă. Suntem aici, mai avem cel puțin 5 ani, după părerea mea, după care să putem vorbi despre resurse de gaze naturale de la Marea Neagră. Cred că acum obiectivul principal totuși ar trebui să fie în spațiu public să clarificăm pe cât se poate nu nevoia de a avea gaze la Marea Neagră, asta o înțelege toată lumea, ci faptul că formula aceasta inclusă în legea offshore este corectă și benefică pentru România. Și probabil că aici ar trebui un efort mai mare de comunicare din partea companiilor, dar și din partea autorităților statului. Ministerul Energiei, de exemplu, care spune, da, vrem această lege offshore cu o majoritate amplă în Parlament. Să vină să explice chestiunile pe care populiștii le scot în față, și anume de ce e bine să avem acea pondere, acel procent de taxare. De ce e bine ca întâi companiile care investesc miliarde întâi să înceapă să-și recupereze din investiții, după care să plătească cote majorate către stat. Sunt 3-4 elemente care trebuie clarificate în perioada asta, astfel încât să fie mai ușor și pentru decidenții politici, care nu pot să fie surzi la vocea opiniei publice, dar trebuie să aibă argumentele disponibile. Această discuție ar fi trebuit să aibă loc, poate susținută de Virgil Popescu, ministrul energiei, în Parlament, explicând și asumându-și aceste argumente care sunt echilibrate și mai mult decât valide. Adopția de masă, da, sau adopția de masă în sensul favorabilității proiectului ca percepție publică vine după adopția politică. Dacă politicul, dacă tot transpartinic
ar fi, ca proiect de interes național, ar fi spus, domnule, proiectul ăsta e foarte important pentru România, trebuie să trecem peste anumite disensiuni și să găsim o soluție împreună și să ni-l asumăm împreună, ar fi urmat și adopția asta publică de masă, astfel încât acest proiect să nu mai poată să fie un fel de cărbune încins pasat dintr-o parte în alta, o cale de atac prin care USR-ul să atace PNL-ul, PNL-ul, PSD-ul, PSD-ul pe AUR și AUR pe toată lumea. Noi am așteptat atât de mult timp americanii și când au venit, iată că nu ne-am înțeles. Proiectul din Marea Neagră, deocamdată proiectul din Marea Neagră, sper în curând investiția din Marea Neagră, ar fi putut să fie, din punct de vedere economic și energetic, un adevărat plan Marshall care să fie ajuns și la noi acum, și am mai spus asta. Iar din punct de vedere al securității naționale, din punct de vedere geopolitic, Marea Neagră e mult mai importantă decât Deveselu. Foarte frumos, foarte interesant punctat. Discuția e foarte vie. Ne apropiem însă de final, așa că aș vrea să punctăm așa în concluzie, pentru că s-a vorbit foarte mult despre populism și cum percepe publicul această investiție și ce ar trebui să facem noi cu resursele pe care le avem. Aș vrea, cel puțin asta e propunerea mea, ca pe final să aducem propriile argumente, să demontăm un mit legat de resursele din Marea Neagră, foarte pe scurt. Mitul ar fi acesta, că nu ne vindem țara, că le dăm prea ieftin, că statul nu câștigă nimic și de ce plătesc eu gaze, de ce să plătesc eu gaze să cumpăr de la, nu știu, austrieci sau cam astea sunt principalele. Primul ar trebui demolat la primul discurs public, dar nu mai avem americani. Avem doar companii românești care o să scoată gazul. Mai departe, cât va costa acel gaz, trebuie să spui foarte clar, nu pot îngenunchea compania mea ca să-ți vândă ție gaz la Aragaz de 10 ori mai puțin decât costă. Nu se poate. Dacă se întâmplă asta, care sunt efectele? Dar nu se poate scoate gazul, pentru că nu vine nimeni, compania nu se poate finanța, astfel încât să scoată gazul ăla dacă îl vinde cu un preț care nu reflectă nici măcar costul investiției, dar emite costul de capital și profitul. Și aici o să intrăm într-o spirală foarte periculoasă, începând cu 1 aprilie. Deocamdată avem prețuri plafonate la populație la gaz. Lumea se așteaptă ca prețurile astea mari așa să se calmeze. Da, deci avem o explozie de preț, părerea mea este că va crește și mai mult, cel puțin în luna ianuarie, după care oricum lumea se așteaptă ca prețurile să scadă. Bun, dacă nu scad, ce se întâmplă? Că se ridică plafonarea. Statul plătește pentru plafonare, compensare și tot mecanismul. E normal să o facă. Dar dacă nu se întâmplă, ce face? Da? Tendința de a reglementa acel preț, de a pune un preț din pix este foarte mare. Unde îl pui? Pentru că ai o companie a ta, Romgaz, căruia ce îi spui? Romgaz, finanțează-te cu 2 miliarde din piață, du-te, scoate gazul din Marea Neagră, dar după aia îl vinzi la prețul ăsta pe care ți l-am pus eu. Nu va merge. Asta e un rest suplimentar pe care nu-l aveam acum un an de zile, de exemplu, când nu aveam încă o criză a gazelor. Dar problema principală și ceea ce trebuie să fie foarte limpede pentru oricine urmărește subiectul este că România nu dispune de suficiente gaze naturale pentru a trece în liniște peste fiecare iarnă. Nu există. Producția scade în fiecare an. Producția națională scade în fiecare an destul de alert. 7%. Scade puternic. Resursa de import nu este disponibilă oricând am vrea noi. Vedem că Rusia are alte jocuri care nu implică neapărat România. Tranzitul cu Ucraina este suspendat, este oprit, deci noi importăm gaze doar prin sud, gaze rusești doar prin sud, printr-un singur punct. Prin sud încă mai am putea lua gaze din altă zonă, din Azerbaijan, prin conducta acea nouă. Doar nu avem interconectorul gata. Nu ține de noi, e presiune europeană. Transgaz face la rândul său tot ce poate pe diplomăția asta energetică, dar Bulgaria. Deci nu există, nu avem. Asta trebuie să fie limpede. Noi dacă nu scoatem, acum 10 ani de zile era nice to have proiectul de la Marea Neagră. Acum este obligatoriu pentru securitatea energetică a României, pentru a avea gazele de care avem nevoie în fiecare an. Ăsta e lucrul de la care trebuie să pornim. De aici încolo restul ar trebui să vină de la sine. Trebuie să scoatem gaze naturale. Hai să vedem ce e de făcut pentru asta. Și mai ales urgența vine, din punctul meu de vedere, din țintele climatice ale Uniunii Europene, politica Green Deal, care încurajează foarte mult sursele regenerabile de energie în defavoarea... Eu n-aș pune accent pe asta. De ce? Pentru că pare a fi o urgență doar a sectorului de petrol și gaze versus alte sectoare din energie. Ori fapt este că noi nu putem acoperi nevoile pe care le rezolvă acum gazul natural cu alte tipuri de resurse.
Problema principală este tot asta. Nu avem suficiente gaze naturale pe nevoile pe care le avem și pe care le anticipăm în momentul de față. E surprinzător sau nu, dar nevoile necesare de gaze naturale este estimat să crească în România. Chiar dacă n-am dezvoltat industria așa cum ne-am fi dorit sau ar fi fost dezirabil. Sau nu am extins încă sistemul de distribuție distribuția, îngrășăminte, chimici, toate astea. Nu le-am făcut. Cu toate acestea, necesarul crește și resursele se împuținează cu fiecare an. Noi de aici trebuie să plecăm. Avem nevoie de gaze naturale acum și pentru următorii 20-30 de ani. Bun, atunci haideți să fie asta întrebarea finală. Cum vedeți voi continuarea și soluțiile în acest subiect, în această problemă? Eu sunt optimist că se va scoate, că legea aia se va modifica astfel încât să se cadă cumva la pace, ca să mă exprim foarte colocvial, și că într-un final totuși se va scoate, dar suntem foarte la muchie. Este un mers pe sârmă deja. Dacă acum 4-5 ani, după cum spunea și Gabi, dacă acum 4-5 ani ne mai puteam juca, acum deja este ceasul al 13-lea pentru acest lucru. Gabi? Nu sunt foarte optimist. Avem un context politic mai dificil decât acum 2 ani și decât anul trecut. Anul trecut probabil că a fost momentul potrivit și mulți așteptam să se ia decizia asta, pentru că aveam o coaliție parlamentară în care ambele partide principale susțineau modificarea legii offshore astfel încât să aibă loc investiția. Acum însă mi-e foarte greu să-mi dau seama, să anticipez trebuie să schimbe legea cei care au dat-o. Cum se va repoziționa PSD, principalul partid de coaliție în momentul de față, astfel încât să schimbe legea pe care ei au dat. Sigur, răspunsul este nu decide PSD-ul sau parlamentarii PSD în ansamblu, ci sunt 2-3 oameni care să sperăm că vor putea să ia decizia potrivită. Mă așteptam să fie avut loc o discuție la nivelul liderilor partidelor. Înțeleg că nu a existat această discuție, oricum nu pe tema gazelor de la Marea Neagră. Pe alte teme, da, vedem că nu este prioritate. S-a amânat deja foarte multă vreme. Da, optimist vorbind, sper și eu să aibă loc această modificare și după aceea lucrurile se miște în direcția favorabilă, dar riscurile sunt foarte numeroase din multe direcții. Premierul Ciucă e un personaj cu viziune strategică. Sper că în această, acum trecând peste faptul că e în și programul de guvernare, proiectul de la Marea Neagră, dar trecând peste asta, cred că viziunea asta strategică și conotațiile ei geopolitice să conteze și să dea un semnal de accelerare. Dar vezi, e foarte curios, în platou, invitații tăi de astăzi, dar și tu, că voi toți trei sunteți jurnaliști specializați pe energie, aveți, așa îmi pare mie, da? Aveți mai multă expertiză decât toți șefii de comisii și decât jumătate din ministerul ăla la un loc. Așa să fie oare? Probabil că nu, că probabil sper ceva că știu nu. și probabil Sper că nu, asta spun. Așa ar părea. De ce? Pentru că ei nu vorbesc atât de franc și nu aduc argumentele astea. Deși, sincer, eu sunt convins că le cunosc. Și atunci unde intervine diferența? Pentru că la fel de echilibrat ar putea să susțină și ei niște lucruri pe care apoi să le materializeze și să miște proiectul ăsta mai departe. E presiunea asta politică, da? Și atunci cred că soluția în a debloca Marea Neagră, dincolo de optimism sau realism, este în a depresuriza încărcătura asta electoral-patriotardă, da? Iar asta se poate face, nu, consens nu o să avem niciodată, dar printr-o decizie transpartinică. Și aici cred că cineva trebuie să-i alinieze și să le spună: bă, băieți, până aici, pentru că e groasă rău. Șeful statului, CSAT, lucruri de felul ăsta, probabil, n-ai minte, da? Ar putea fi o variantă. Da. Da, au fost idei foarte interesante și vă mulțumesc mult de tot că v-ați făcut timp și ați venit în emisiune. Sper ca ideile astea să ajungă acolo unde trebuie și să mai fie un imbold la acțiune, măcar în ceasul al 13-lea. Și la anul o să scriem despre... Sau să vorbim despre ceva ce a început deja. Ceva ce a început. Cum o facem, nu dacă o facem. Exact. Da. Bun. Vă mulțumesc tare mult încă o dată și vă doresc un an nou foarte bun, plin de subiecte interesante, care să fie despre bine pentru această țară și pentru cetățeni, dar e foarte important să existe ca o concluzie acest echilibru între interesele investitorilor și interesele statului, interesele cetățenilor prin autoritățile care îi reprezintă.
Aș vrea să le mulțumesc și telespectatorilor, celor care ne-au urmărit la această emisiune, dar și pe parcursul întregului sezon din 2021. Mulțumesc tare mult companiilor care au sprijinit acest proiect în acest an și vă doresc un an excelent. Sper să ne vedem cu bine și sănătoși și la anul. Toate cele bune!